Cu toate poveștile lui triste, era mereu vesel și prietenos. Vara era cum desfășite, masca iazului se mărise, avea 1 kilometru înălțime, digul era construit și pavat cu ciment, se mai construise și în centrul mărcii un cilindru masiv din beton pe care îl numeam Călugărul. De aici o să treacă apa în baraj, ne spunea moșul. Copilăria mea devenea și mai halucinantă. Locurile noi, evite, îi dădeau noi dimensiuni. Într-o zi de sâmbătă, lipovenii au plecat zgomotos spre cum au venit. Azi ori să dea drumul la ape, să nu stați la matca iadului. Puteți privi cum vine apa de pe dig, ne-au zis părinții. Ne-am adunat cu toții încă de dimineață pe dig și priveam apa care se apropia mâncând pământul negru. Dar parcă simt ceva ca o chemare, alerg spre coliba moșului și parcă pot cu mâinile în ușă, copiii strigă îngroziți. Coliba era tocmai în mijlocul iazului. Moșul ieșise bulmăcit în somn. Nu am avut timp să explic. Îi arătam doar apa care se apropia cu gura căscată, cu o lăvaică înfuriată. Moș Filip mă ia în brațe și aleargă cu mine spre mal. Apa aleargă în urmă noastră. Când ajungem pe dig, își izbește buza înfuriată în mal. Moșul nu plecase. A servit în seara aceea o sticlă de vin pe care i-a dat un lucrător binevoitor. Îi curg lacrimi pe obraz și îmi șoptește ca pe o mare taină. Ne-ai salvat. Cred că tocmai ți-ai regăsit umbra. De azi apa o să te iubească, pentru că aproape mi-ai devenit stăpână. Și Moș Filip își trage ușor chipul în oglindă, lăsându-și lacrimile să-mi alunice ca niște stropi de lumină albastră și strălucită. O poezie a Dorinei, una din poezii, din volumul Lacrimă în oglindă. Eu sunt poeta viselor albastre. Eu sunt poeta viselor albastre și am adormit în umbra mea. Îmi înfloresc pe trup zăpezele sihasere când mă învelesc profan cu urma ta. Eu sunt poeta și se închină lumii. O lume întreagă am umblat, serindu-mi cântecul în strălucirea lumii și am curs din ochi meresc neîncetat. Eu sunt poeta fără stea, știi? Steaua mea ți-am dăruit-o ție, să te duhnești fantasmele în ea. Eu sunt poeta fără nume, căci numele mi l-ai strigat și nu s-a mai întors la mine, oricât l-am așteptat. Poemul meu mă bate azi pe umărul încovoiat, nu are fală, nici dorzoană, chiar el m-a spus spre dimineață că numele l-ai uitat. Și sper să mai colaborăm în diferite activități. Din suflet mulțumesc că sunteți astăzi alături de mine. Mulțumesc domnului director pentru că și-a fost și el între noi astăzi. Mulțumesc domnului Valentin Ursian pentru că s-a hotărât să spun acel cuvânt care pentru mine înseamnă foarte mult, posfața pe care a făcut-o la volumul de proză. Tuturor. Deci, aproape că, în afară de mulțumesc, nu am ce să vă mai spun. Mi se pare că trăiesc un vis și că o să mă trezesc. Dorina, n-ai vorbit de doamna Baciu. Da. Da. Posfața la volumul de poezie este făcută de către poeta Maria Baciu, fost președinta Uniunii Scriitorilor din Botoșani, activă și astăzi membra Uniunii Scriitorilor din România, profesoară strălucită, mi-a fost profesoară și mie în clasa de filologie pe care am absolvit-o la Botoșani, în cadrul liceului Nicolae Iorga. Am fost colegă de clasă și chiar de bancă uneori cu regretatul Horațian Lașcu, de care m-a legat și colegial, dar m-am legat și prietenește de Horațian. Nu știu dacă mai uitat pe cineva. Și aș vrea să amintesc de domnul Aurel Stănescu, pentru că s-a gândit să ne roage pe noi cei de la Universul Prieteniei să debuteze și el, am înțeles, cu volumul Adevărul dintre noi. Adevărul dintre noi.
dar eu știm că el vrea să dea numele internautul. Îl cunosc pe domnul de pe internet, eu sunt foarte activă pe internet. Salut toți prietenii pe care îi cunosc și care mă cunosc și care mi-au fost alături și de care o să fiu alături și de acum înainte. Și felicit și apariția acestei cărți a domnului Aurel Stănescu, de care m-a legat o prietenie internaută, pot să spun. El m-a descoperit pe rețeaua literară, el mi-a dat imboldul să scriu în continuare, eram un pic cuprinsă de o anumită panică, pentru că nu înțelegeam ce se întâmplă cu literatura română, cu site-ul rețelei literare, dar cred că din mers încerc să mă adaptez și să stric și eu în același glas cu ceilalți poeți ai României. Mulțumesc încă o dată pentru prezența dumneavoastră. Sper să nu fi uitat nimic. Toți sunteți prieteni și o să spun că Tu să rămâni aceeași, modestă, minunată și talentată. o stare de bine. Nu am emoții. Cineva m-a întrebat despre emoții, pentru că emoțiile mi-au plecat, având eu alături de mine astăzi pe domnii care m-au onorat cu această minunată prezență. Mulțumesc frumos! Muzeul, nu? Hainele scriitorului. Cabinetul de lucru și câteva desene. Multe cazuri din idei. Se face o instanță sau în gama noastră de acolo. Costa un sac de la 6 lei. 6 lei care 20 de lei. Biroul, masa de lucru, Pălăria Cerebro, Mihail Sadoveanu, undițele, biblioteca, trofeele de vânătoare, romande endormie et suicidaire du point de vue, non pas économique ni horloger là, mais du point de vue littéraire, découvrir des perles, et découvrir des pépites, et découvrir une force absolument inouïe. Voilà ce que Chessé était capable à la fois de sentir et d'exprimer. Nous sommes, j'ai dit sentir. Chessé est né sous le signe du poisson. Il avait une intuition terrible. Il savait, en regardant quelqu'un, s'il mentait, s'il ne mentait pas. Il savait, en voyant une femme, si elle tomberait, et souvent elle tombait,
ou si elle résisterait. Il savait de une situation si ça allait lui être favorable ou pas. Il a vécu dans une sorte de rapport avec le monde, y compris le monde physique et les paysages et les animaux, dans une position que peut-être Mircea Eliade aurait parlé de chaman. Je vais vous raconter une histoire. Lorsque Rapper a eu son livre qui a eu le plus de succès populaire, qui s'est appelé Le Portrait des Vaudois, un succès extraordinaire, dans cette Suisse romande où on n'achetait plus de l'auteur roman. Tout à coup, il y en avait un, il y avait Chessé. Bon, alors nous allions vendre les livres de café en café, dans les villages, ça se passait à Chalon. Et il buvait beaucoup, signait beaucoup, et comme le livre qu'il avait écrit parlait du pays et que les gens s'y retrouvaient, c'était après sa période des premiers poèmes, c'était donc des livres qui étaient en caractère populaire, qui se lisaient. Il buvait beaucoup, il signait beaucoup, il y avait une sorte de communion avec le pays, et on allait comme des vagabonds de village en village et on vendait beaucoup de livres. Quelquefois, ça se terminait très mal. Il était quelquefois si saoul qu'il refusait de signer. Et je me rappelle, je connaissais un chauffeur de camion qui conduisait du vin, il livrait du vin. Et puis je le connaissais bien, et il a dit « Oh, j'ai vu que tu as publié un livre, j'aimerais bien l'avoir avec la signature de Jacques Chessé. » Alors il donne son livre à Jacques Chessé, et Jacques Chessé me dit « Non. » Et puis je lui dis « Écoute Jacques, c'est un ami, il vient, tu n'as pas tous les jours un chauffeur de camion qui lit tes œuvres, dis-lui une chose gentille. » Et il me dit non. Et tout à coup, on entre dans une colère où l'alcool avait évidemment un rôle, et j'ai pris une bouteille de vin blanc que j'ai vidée sur sa tête. Et le vin coulait comme ça. Il y avait des scènes qui étaient peut-être plus bruegeliennes, flamandes que suisses, ordrées et vaudoises. Et à ce moment-là, il s'est levé, et tout le monde a eu peur de voir que nous nous battions ensemble. Et la femme d'un autre écrivain qui était là, non, c'était la femme du photographe, c'était Mylène Imzan, l'a emmenée comme ça, et elle a eu avec lui une conversation. Elle a dit, je ne le connaissais pas, et nous avons parlé, et j'ai rarement vu un homme qui m'a écouté mieux, qui a compris mieux, et je n'oublierai jamais. Il faudrait que je lui demande une fois de quoi ils ont parlé, mais elle m'a dit, il y avait quelque chose d'inouï, de voir qu'il était bloqué, probablement il ne pouvait même plus tenir, tellement il était sous sa plume, et il était capable de séduire une femme intellectuellement par sa délicatesse. Il y avait ainsi un double côté ombre et un côté soleil. Et puis après cela, nous sommes partis, et nous manquions, c'était la nuit était tombée, nous manquions d'essence. Et nous sommes arrêtés pour prendre du carburant dans un garage. Le garage était vide, mais enfin il y avait un automate. Et puis il y avait un énorme chien, un chien grand Saint-Bernard. Et là, j'ai vu une scène que je vais d'abord décrire. Et puis je vous laisserai juger si ça vous dégoûte ou si ça vous exalte. Chessé a vu ce chien, il y a eu une sorte de communication avec ce chien. Ce chien a adoré Chessé. Chessé s'est agenouillé auprès de lui. Et ils ont commencé à s'embrasser. C'est horrible, parce que ce chien bavait, etc. Et Chessé lui parlait. Alors, bon, voilà la scène. Alors, au début j'avais un mouvement de recul. Et puis, je me suis dit que c'était aussi le signe de quelque chose d'autre. Parce qu'il y avait dans sa nature une sorte de communication avec les choses, les gens. Il y avait un côté chamanique. Et chaque fois qu'on a voulu le ranger dans une catégorie, même faire appel à sa grande culture, à sa mémoire extraordinaire, c'est un philosophe, il peut avoir des discussions métaphysiques de premier ordre, mais tout à coup, il entrait dans un monde que la critique, une critique qui s'appelle Anne-Marie Jaton,
qui est professeur de littérature à l'université de Pise, appelle l'humanimalité. On dit aussi que quelquefois, quand il était face à des bêtes, il leur découvrait l'humanité, et quand il était face à des hommes, il les découvrait dans leur animalité. Il n'y avait pas de césure entre les deux. Cette nature complexe de Jacques Chessé a été enrichie non seulement par l'exemple de son père, qui a écrit plus des livres qui étaient plutôt caractère scientifique, des toponymies, des choses comme ça, des choses, mais même à écrit un roman historique. Il avait un père très beau, très coureur de jupons, et qui vraiment lui a donné une sorte d'exemple à tous égards. Et puis,